Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jayom Vishnupad Paramhansa Brahmadakacharya Asadhara Sidhushi Shriman. His Divine Grace Shalasi Bhaktivedanta Swami Raj Srila Prabhupada Ki Jai. Gaur Premanande Haribol. Glories to the sound devotees. All glories to Shri Guru and Shri Garanga. Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Tenamane. Namaste Saraswatundeve Gauravani Pracharane Nirvishesha Srinivadi Paskatyade Siddharane. Om Agana Turandasya Gananjana Salakaya Chaksurmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadantikam Pandeham Shigra Shiyuta Parakamalam Shigram Vaishnavam Scha Shirupam Sagradatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vasakans Vitamscha. Hey Krishna Karna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gorangi Radhe Vrindavaneshwari Prashubhanu Siddhadevi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Pranitinanda Shadwaiti Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavad Gita as it is, Chapter 4, Transcendental Knowledge, Text 34.
Bhagavad Gita, așa cum este ea, capitolul 4, cunoașterea transcendentală, textul numărul 34. Tadvidi pranipatena pariprashnena sevaya upadeshanti te jnanam jnaninas tattvadarshanaha. Just try to learn the truth by approaching the spiritual master, inquire from him submissively, and render service unto him. The self-realized souls can impart knowledge unto you because they have seen the truth. Încearcă doar să afli adevărul apropiindu-te de un maestru spiritual. Întreabă-l cu supunere și pune-te în slujba sa. Sufletele realizate de sine îți pot împărtăși cunoașterea, căci ele au văzut adevărul. Purport. The path of spiritual realization is undoubtedly difficult. The Lord therefore advises us to approach a bona fide spiritual master in the line of disciple succession from the Lord himself. I'll just read a little. Calea realizării spirituale este fără îndoială dificilă, de aceea Domnul ne sfătuiește să ne apropiem de un maestru spiritual autentic, aflat pe linia succesiunii disciplice ce pornește de la Domnul însuși. No one can be a bona fide spiritual master without following the principle of disciple succession. Nimeni nu poate fi un adevărat maestru spiritual fără să se conformeze acestui principiu al succesiunii disciplice. The Lord is the original spiritual master, and a person in the disciple succession can convey the message of the Lord as it is to his disciple. Domnul este maestrul spiritual originar, iar cel ce face parte din succesiunea disciplică poate transmite mesajul Domnului așa cum este către discipolul său. The Lord is the original spiritual master, and a person in the disciple succession can convey the message of the Lord as it is to his disciple. Domnul este maestrul spiritual originar, iar cel ce face parte din succesiunea disciplică poate transmite mesajul Domnului așa cum este către discipolul său. No one can be spiritually realized by manufacturing his own process, as is the fashion of the foolish pretenders. Nimeni nu poate ajunge la realizarea spirituală fabricând propria sa metodă, așa cum este acum la modă printre fărățarnicii fără minte. Bhagavatam 6.3.19 says, Dharmam tu sakshat bhagavat pranitam. The path of religion is directly enunciated by the Lord. În Bhagavatam 6.3.19 se spune, Dharmam tu sakshat bhagavat pranitam, calea religiei este enunțată direct de către Domnul. Therefore, mental speculation or dry arguments cannot help lead one to the right path, nor by independent study of books of knowledge can one progress in spiritual life. Prin urmare, speculația mentală și argumentele seci nu îl pot ajuta pe om să apuce pe drumul drept și nici prin studierea independentă a cărților de înțelepciune nu se poate progresa în viața spirituală. One has to approach a bona fide spiritual master to receive the knowledge. Pentru a primi cunoașterea, trebuie să ne apropiem de un maestru spiritual autentic. Such a spiritual master should be accepted in full surrender. One should serve the spiritual master like a menial servant without false prestige. Un asemenea maestru spiritual trebuie acceptat cu deplină supunere și trebuie să slujim ca niște umili servitori, fără falsă mândrie. Satisfaction of the self-realized spiritual master is the secret of advancement in spiritual life. Secretul avansului în viața spirituală este acela de a-l mulțumi pe maestru spiritual care a ajuns la realizarea de sine. Inquiries and submission constitute the proper combination for spiritual understanding. Întrebările și supunerea constituie combinația cea mai potrivită pentru cunoașterea spirituală. Unless there is submission and service, inquiries from the learned spiritual master will not be effective. Fără supunere și slujire, informațiile obținute de la maestrul spiritual învățat nu aduc niciun fel de folos. One must be able to pass the test of the spiritual master. When he sees the genuine desire of the disciple, he automatically blesses the disciple with genuine spiritual understanding. Trebuie să fim capabili să trecem încercarea la care ne supune maestrul spiritual și atunci când el vede că dorința discipolului este sinceră, îl binecuvântează de îndată cu cunoașterea spirituală veritabilă. In this verse, both blind following and absurd inquiries are condemned. Not only one should hear submissively from the spiritual master,
one must also get a clear understanding from him in submission and service and inquiries. În acest vers este condamnat, în acest verset se condamnă atât supunerea oarmă cât și întrebările absurde. Nu trebuie doar să ascultăm cu supunere cele spuse de maestrul spiritual, ci trebuie să obținem de la el înțelegerea clară a acestor lucruri prin supunere, slujire și cercetare. A bona fide spiritual master is by nature very kind toward the disciple. Therefore, when the student is submissive, is always ready to render service. The reciprocation of knowledge and inquiries becomes perfect. Un maestru spiritual autentic este prin natura sa plin de afecțiune față de discipol. De aceea când discipolul este supus și gata mereu să-l slujească, atunci schimbul reciproc de întrebări și cunoaștere ajunge desăvârșit. Tadvidi pranipatena pariprashnena sevaya upadeshanti te jnanam jnaninas tattvadarshanaha. To strive to learn the truth by approaching a spiritual master, inquire from him submissively and render service unto him, the self-realized souls can impart knowledge unto you because they have seen the truth. Doar încearcă să afli adevărul apropiindu-te de maestru spiritual, întreabă-l cu supunere și pune-te în slujba sa. Sufletul realizat de sine îți poate împărtăși cunoașterea, căci el a văzut adevărul. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Kauravani Pracharane Nirvishesha Srinivadi Paskadyade Satarne. In this verse, Prabhupada quotes from the Mahabharata. În acest vers, Srila Prabhupada citează Mahabharat. Tarako apratishta shutiya vibhina nisavri shir yasyanabhinam dharmasya tattvam nihitam guhayam mahajano yena kata sabhanta. That there are different ways of evidence, or there are different kinds of evidence in the Vedic culture. Există diferite tipuri de mărturii în cultura vedică. Jiva Goswami cites 10 different types of pramans in his Sat Sandarbha. În Asa Sat Sandarbha și la Jiva Goswami citează 10 diferite tipuri de pramana, of which 3 are prominent. între care 3 sunt proeminente. Pratyaksa, Anuman, and Shabda. Pratyaksha, Anumana și Shabda. Pratyaksha means direct experience. Pratyaksha înseamnă percepția directă. But as we know, the conditioned soul has 4 defects. Dar așa cum știm, sufletul condiționat are 4 defecte. And one of them is imperfect senses. Și unul dintre ele este simțurile imperfecte. The other is that we're an illusion. Celălalt este că faptul că suntem în iluzie. We make mistakes. Facem apoi greșeli And we have a cheating propensity. și avem tendința de a înșela. Therefore, pratyaksha is not a very good way of understanding reality. De aceea, pratyaksha nu este un mod foarte bun de a înțelege realitatea. Because according to pratyaksha, people think they're their body. Pentru că, în conformitate cu pratyaksha, oamenii se cred corpul lor. They think they're the doer. Ei se cred că sunt cei care fac They ca think lucrurile so să se many things întâmple. that are wrong. Ei cred că multe lucruri sunt greșite. And Anuman is also imperfect. Iar Anuman este de asemenea imperfect, Inference, inferența, because if we have imperfect senses, we're in illusion, we have a tendency to cheat, we make mistakes, whatever we infer is also wrong, generally. pentru că având cele 4 defecte, și ceea ce gândim și raționăm este de asemenea greșit, în general. Although sometimes it's better than simply pratyaksha or direct experience. Deși uneori este mai bine decât pratyaksha sau experiența directă. Prabhupada gives the example of the sun. Apparently the sun is just a little ball about sometimes the size of my hand. Și la Prabhupada de exemplu soarelui. Uneori ne uităm și vedem soarele este o bilă de mărimea mâinii mele. But by Anuman we can understand it's actually much bigger. Dar prin Anuman putem să înțelegem că acesta este de fapt mult mai mare. Maybe 2 times the size of my hand. Poate de 2 ori mărimea mâinii mele. But by Shabda, by the experience,
by someone authority, we can understand things correctly. Dar prin șabda, prin experiență, prin ascultarea autorității, putem să înțelegem lucrurile corect. Just like Prabhupada gives the example, if we want to find out who our father is, then the best way is asking the mother. Așa cum Prabhupada vrea să ne dă exemplu, dacă vrem să aflăm cine este tatăl nostru, cel mai bună metodă este de a întreba mama. By Pratyaksha, we may take a look at different photos of people and see which one looks most like ourselves. I think that's our father. Prin Pratyaksha ne putem, de exemplu, uita la pozele cu diferite persoane și vedem cine seamănă cel mai mult cu noi și atunci acesta este tatăl nostru. But if we actually want to find out who our father really is, we have to ask our mother. Dar dacă vrem să aflăm cu adevărat cine este tatăl nostru, trebuie să întrebăm mama. So that's called Shabda Praman. Aceasta se numește Shabda Praman. If we want to know the truth, we have to find out from someone who knows the truth. Dacă vrem să aflăm adevărul, trebuie să-l aflăm de la cineva care îl știe. And one that learns the truth from hearing from someone, by hearing from someone who knows the truth and then following them. O persoană poate să afle adevărul de la cineva care îl știe și apoi să-l urmeze. And according to the Bhagavad Gita at least, Și cel puțin conform cu Bhagavad Gita, Krishna says, Aham sarvasya prabhavo matak sarvam pravartate iti matva bhajante mam buddha bhava samanvitaha. Krishna says, I'm the source of all the material and spiritual worlds. Krishna spune în Bhagavad Gita că El este sursa atât a lumilor materiale cât și a celor spirituale. From me the entire creation flows. Din El apare întreaga creație. The wise who know this perfectly engage in my devotional service. Cei înțelepți care știu aceasta perfect se angajează în slujirea mea devoțională. And worship me with all their hearts. Și mă adoră pe mine, spune Krishna, cu toată inima lor. So from the point of view of Bhagavad Gita, then the absolute truth is Krishna. Ca urmare, conform cu Bhagavad Gita, adevărul absolut este Krishna. And then in Bhagavad Gita, Krishna explains different phases of the truth. Apoi, în Bhagavad Gita, Krishna explică diferitele faze ale adevărului. That we're not this body, we're spiritual beings. Noi nu suntem acest corp, suntem ființe spirituale. The material, we're being directed by Paramatma, who's giving us remembrance, knowledge, and forgetfulness. Suntem îndrumați de către Paramatma, care ne dă cunoaștere, amintire și uitare. That even remembrance, knowledge, and forgetfulness doesn't come out of nowhere. Cunoașterea, amintirea și uitarea nu provin din nimic. The planets, Krishna says, Gama Vishatu Bhutani Daryam Aham Ojasa. I enter into the planets, and by my energy they stay in their orbits. Krishna spune că El intră în planete și prin energia sa ele stau pe orbită. That what is that? Aham Vaishmano Bhuva Praninam Deham Ashritya Pranapana Samayugva Pachanayam Anam Aham Vaishnar Budva Praninam Deham Ashitya Prana Pana Katarut no Aham Vaishnar Budva Praninam Deham Ashitya Prana Pana Samayuktva Pracham Anamayam Prachan Anam Anamayam. That I become the fire of digestion and therefore I digest the 5 kinds of foodstuff. Krishna spune de asemenea, eu devin focul digestiei și diger 5 tipuri de mâncare. So even for the digestion of food, it requires intelligence. Chiar și pentru digerarea mâncării e necesară inteligență. Of which actually we have no intelligence to do that. Noi, de fapt, nu avem inteligența să facem aceasta. Let the scientists take a carrot, Fie ca oamenii de știință să iau un morcov, put some chemicals on it, să pună ceva substanțe chimice pe el and turn it into a finger. și să-l transforme într-un deget. We'd be quite impressed. Aș fi impresionat. They have no idea how the carrot is being turned into a finger.
Ei nu au nicio idee despre cum morcovul se transformă într-un deget. But even if they could do it, someone else is already doing it. Dar chiar dacă o fac, cineva deja a făcut-o. And then he's doing it in unlimited number of living entities. Și el face aceasta în un număr nelimitat de entități vii. So there's no scientist who's going to be able to compete with that. Nici un om de știință nu poate să intre în competiție cu But they aceasta. can't even make a fingernail from a carrot. Dar nu pot să facă nici măcar o unghie. Or take any vegetable or fruit or anything. They can't make anything out of it. Sau să ia orice altă legumă, fruct, ori nu contează, să facă ceva din acesta. So therefore we can see there's a supreme intelligence working in the material world, and Krishna says that's called Paramatma. De aceea vedem că există această inteligență supremă care activează în lumea materială și Krishna spune că aceasta este Paramatma. Now, according to at least the Shabda that we go by, that supreme person, his whole business is not just turning carrots into fingers. Conform cu Shabda, cu ce spune Krishna în Gita, scopul acestei persoane supreme nu este de a transforma morcovi în degete. That he lives in the spiritual world beyond this material world. El trăiește în lumea spirituală dincolo de această lume materială. And there he's engaged in loving exchanges with his liberated devotees. Și acolo el este angajat în schimburi de iubire cu devotații săi eliberați. Now, this knowledge is given in the Bhagavad Gita. Această cunoaștere este dată în Bhagavad Gita. So if it makes sense to someone, they may follow it and see if, according to Krishna, if you follow it, then Krishna reveals himself. Și cine consideră poate să urmeze, iar Krishna, când este mulțumit de faptul că urmăm instrucțiunile, el ni se poate revela. And Krishna sends his representatives to repeat the same message. Și Krishna de asemenea trimite pe reprezentanții săi care repetă același mesaj. And that's called our disciple succession. Și aceasta se numește succesiune disciplică. Ultimately, the disciple succession principally depends upon those who not only repeat the message, but also follow it. Succesiunea disciplică depinde de persoane care nu numai repetă mesajul, ci și îl urmează de asemenea. And one who follows it and repeats it perfectly is called an acharya. Iar cel care repetă și îl urmează perfect este numit un acharya. So they've actually seen the truth. Ei au văzut cu adevărat adevărul. Because the truth reveals, Krishna says, Ye tamam prapadyante, as you surrender, so I reciprocate accordingly. Krishna spune, așa cum o persoană mi se predă, eu îi răspund corespunzător. Of course, anyone, for instance, if we go from here to Budapest, De exemplu, dacă mergem de aici până la Budapesta, there may be so many cities in between. pot să existe atât de multe orașe între. What's the city in between here and Budapest? Care este un oraș între aici și Budapesta? What's that? Szeged. Segar. Szeged. Segar. So, someone who's gone to Segar at least can give us enough information how to get there. Cel care s-a dus până în Szeged poate să ne dea informație cum să ajungem acolo. But one who's actually gone to Budapest can give us all the information. Dar cel care a ajuns până în Budapesta ne poate da informația completă. Therefore, Prabhupada writes in the Nectar in the Chaitanya Charitamrita, De aceea și Prabhupada scrie în Chaitanya Charitamrita, in the verse where Krishnadas Kaviraj says, Shiksha Guru Ke Ta Krishnara Swarup Antaryami Bhakta Shrestha Edui Rup. I want you to know that the Shiksha Guru is Shiksha Guru Ke A Dui Rup. Krishnara Swarup. Krishna Shiksha Guru Ke Krishnara Swarup Antaryami Bhakta Shrestha Eduri Rup. So I want you to know the Shiksha Guru is myself.
Și Krishna spune că o persoană trebuie să-l cunoască pe Shiksha Guru ca fiind Domnul însuși. Antaryami, the supersoul, Antaryami sau supra-sufletul, Bhakti Shrestha, the best of the devotees, cel mai bun dintre devotați, Adui Rup. There are two manifestations of Krishna. acestea sunt cele două manifestări ale lui Krishna. So actually the job of this, we're supposed to do is we're supposed to hear from Krishna. De fapt, noi ar trebui să-l ascultăm pe Krishna. Now Krishna spoke the Bhagavad Gita, so we can hear from Krishna if we listen to the Bhagavad Gita. Krishna a vorbit Bhagavad Gita și de aceea dacă ascultăm Bhagavad Gita, îl ascultăm pe Krishna. Unfortunately, we may not know how to, even if we hear from Bhagavad Gita or we try to act according to Bhagavad Gita, we may not know exactly what Krishna wants us to do in different circumstances. Dar chiar dacă ascultăm Bhagavad Gita și citim din Bhagavad Gita, poate nu știm ce să facem în anumite circumstanțe. How to apply those teachings, Krishna's teachings, in different circumstances. Cum să aplicăm învățăturile lui Krishna în diferite circumstanțe. But Krishna knows. Dar Krishna știe. He's not confused at all. El nu are deloc confuzii. He knows what he wants us to do. El știe foarte clar ce vrea ca noi să facem. So because we can't hear him so clearly, although he's speaking to us, can speak to us within the heart. Dar pentru că noi nu-l auzim foarte clar, deși el poate să ne vorbească din inimă, Therefore he appears outside as Guru, Sadhu, and Shastra. de aceea el apare în exterior sub forma lui Guru, Sadhu și Shastra. But we have to ascertain from Guru and Sadhu and Shastra what Krishna wants us to do. De aceea trebuie să înțelegem de la Guru, Sadhu și Shastra ceea ce Krishna vrea să facem. Most of the time it should be pretty clear. În general ar trebui să fie destul de clar. Just like when it's time to eat, most of us are not in doubt. Așa cum, de exemplu, când e momentul să mâncăm, nimeni nu are îndoieli. We're quite convinced Krishna wants us to do that. Suntem foarte convinși că Krishna vrea ca noi să facem aceasta. But in other cases it may not be 100% clear. Dar în alte cazuri poate nu e 100% clar. So one has to humbly, in other words, if one thinks one already has the answer, then it's very difficult to find out what another answer might be. Trebuie să abordăm problema cu umilință. Cu alte cuvinte, dacă credem că noi avem răspunsul, atunci ar fi foarte dificil de a afla care ar mai fi un alt răspuns posibil. If we ask someone a question Dacă punem cuiva o întrebare and we think we already have the answer, și noi credem că deja avem răspunsul, then we won't be able to accept their answer. atunci nu vom fi capabili să acceptăm răspunsul lor, If it doesn't agree with our answer. dacă nu e de acord cu răspunsul nostru. It's like sometimes people may go to an astrologer Uneori oamenii se duc, de exemplu, la astrolog and say, "Can you give me a compatibility chart between my girlfriend and boyfriend?" și se duc la astrolog și spun, poți să faci o comparație de compatibilitate între prieten și prietenă. And if it's not a favorable compatibility chart, he says, "Well, this is not very favorable." Și dacă nu e foarte favorabil, atunci astrologul poate să spună, nu e foarte favorabil. They say you're wrong, Și atunci oamenii vă spune, ai greșit. and they go to the next astrologer Și se duc la următorul, till they find one which agrees with them. până găsesc unul care e de acord cu They ei. think, "Oh, now finally we got one who knows what he's doing." Și acum, în final, am găsit unul care știe ce face. It's like the astrologer or the king who wanted to find out who was a bona fide astrologer in his country. Un rege vrea să afle care e un astrolog autentic în țara sa. So he called each astrologer from his country, Și a chemat pe toți astrologii din his țară, kingdom, din regat, and he asked them, "How long do you have left to live?" și a întrebat pe fiecare cât mai aveți de trăit. And they went back and did their calculation. Și toți s-au întors acasă și și-au făcut calculele. So the first person said, "I have 25 years left to live." Prima a zis, mai am 25 de ani de viață.
He said, "You're not a bona fide." The king said, "You're not a bona fide astrologer." Regele a spus, nu ești un astrolog autentic. He took him outside. L-a dus He afară, had him taken outside, l-a dus afară din încăpere and they executed him. și l-au executat. So in this way, all the astrologers, one after another, came, În acest fel, toți astrologii, unul după altul, au venit and the king asked the same question. și regele i-a pus aceeași întrebare. And gradually, the number of astrologers in his kingdom reduced. Și gradat numărul de astrologi din regatul său s-a redus. Finally, one astrologer came, În final, un astrolog a venit and he asked him, "How long do you have left to live?" și regele l-a întrebat cât mai ai de trăit. And he checked his astrological chart and said, "It's up to the king." Și el și-a făcut calculele astrologice și a spus, depinde de rege. So he said, "You're a bona fide astrologer." Și regele i-a spus, da, tu ești un astrolog autentic. So he was the only one left in the kingdom. Numai el a mai rămas în tot regatul. In any case, if we think we know the answer, then there's no reason to question anyone. Și dacă credem că știm răspunsul, nu e nici nevoie ca să-i întrebăm pe alții. But if we can realize that we're not this body, Dar we dacă, can noi, understand at least theoretically. dar noi, dacă cel puțin teoretic înțelegem că nu suntem acest corp, If we can theoretically understand that there is a supreme person, the source of everything, dacă înțelegem teoretic că există o persoană supremă, sursa a tot, then we should approach those who know more than we do at least to find out how to make progress towards realizing these two things. atunci trebuie să-i abordăm pe cei care știu mai mult decât noi pentru a face progres spre a realiza aceste două lucruri. Of course, if we're not interested in finding out these two things, it's useless approaching someone who knows these things. Dacă nu vrem să aflăm, să realizăm aceste lucruri, atunci nu are niciun sens să ne abordăm de cineva care le cunoaște. There's no sense of approaching with self-realized soul to find out how to fix your wireless internet. Nu are sens să te duci la un suflet realizat de sine să afli cum să-ți repare internetul wireless. And he says, "Well, I don't know." Și dacă el spune nu știu, Then we reject him. I thought you were supposed to know everything. atunci, dacă el spune că nu știu, atunci îl respinge. Păi eu am crezut că tu știi totul. He may know everything about the science of Krishna consciousness, Poate că el știe totul despre știința conștiinței de Krishna. but only Krishna knows everything about how to fix wireless internet. Dar numai Krishna știe totul, chiar și despre cum să repare un wireless. So one has to be inquisitive about how to realize those Brahman, Paramatma, and Bhagavan. Ca urmare, trebuie să fim serioși, să ne punem întrebări despre cum să realizăm Brahman, Paramatma și Bhagavan. And anyone who knows more than we do, we can approach them to find out how we at least can get to their stage of understanding. Și atunci ne putem apropia de cei care știu mai mult ca noi pentru a afla cum putem să ajungem la nivelul lor de realizare. But Prabhupada writes in the purport to that verse that there are two kinds of shiksha gurus. Și de Prabhupada scrie în comentariul la acel vers că există două tipuri de shiksha guru. One who's situated in transcendence Unul care este situat în transcendență and sees things objectively. și vede lucrurile obiectiv. He's actually seeing what Krishna is talking about in the Bhagavad Gita. El vede exact ceea ce vorbește Krishna în Bhagavad Gita. He sees everyone as Krishna's eternal servant, El vede pe toți ca și servitori eterni al lui Krishna and everything he does is to spread Krishna consciousness. și tot ceea ce face el este pentru a răspândi conștiința de Krishna. And there are others who don't see things so objectively, Și există alții care nu ved lucrurile atât de clar, but because they follow, therefore some realization is there. Gradually the reality is revealed to them. dar pentru că ei urmează, au ceva realizare, gradat realitatea le este revelată. And they can also give us instructions, at least to get to the point of Krishna consciousness that they've come to. Și ei de asemenea ne pot instrui cum să ajungem cel puțin la conștiința de Krishna la care au ajuns ei. So they're both shiksha gurus. Ambii sunt shiksha guru. The self-realized soul is automatically a shiksha guru because he can instruct everyone anywhere what the truth is.
Sufletul realizat de sine este Shiksha Guru pentru că el îi poate instrui pe toți despre ce este adevărul. Chaitanya Mahaprabhu has asked everyone to become at least the second kind of Shiksha Guru. Domnul Chaitanya a instruit pe toți să devină cel puțin al doilea tip de Shiksha Guru. Yari Deka Tari Kaha Krishna Upadesh Amara Aga Guruhana Tari Desh. Whoever we meet, we're supposed to help them. We're supposed to be guru and help people become conscious of Krishna. Pe oricine întâlnim, noi ar trebui să devenim guru încercând să-i facem să devină conștienți de Krishna. At least, just like little Saraswati was 5 years old, and she used to go up to people and ask them, "Do you know who Krishna is?" Saraswati avea 5 ani și obișnuia să se ducă la oameni să întrebe, tu știi cine e Krishna? And Saraswati, if the person said, "I don't know," Persoana spunea, nu știu, then Saraswati would say that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. și Saraswati spunea, Krishna este suprema personalitate a divinității. So Prabhupada said that's perfect preaching. Și Srila Prabhupada a spus, aceasta este o propovăduire, o predică perfectă. And when Saraswati, who was the daughter of Malati Devi Dasi and Shyama Sundar, one man approached her and challenged her and asked her, "Why are you worshiping Krishna?" Și odată Saraswati, care e fica lui Malati Madaji și Shamasundara Prabhu, odată o persoană a venit la ea și a întrebat-o, tu de ce îl adori pe Krishna? And Saraswati took her 5-year-old hand and slapped him across the face. Și Saraswati a luat mâna ei de 5 ani și a tras o palmă. And Prabhupada said this is nishta, fixed in Krishna consciousness. Și Prabhupada a spus, asta înseamnă nișta, fixată în conștiința de Krishna. So at least we have to be the second kind of Shiksha Guru. De aceea trebuie să fim cel puțin al doilea tip de Shiksha Guru. But Prabhupada writes, the Acharya, in the true sense of the term, was authorized to deliver Krishna. Dar și la Prabhupada vorbește despre Acharya care este autorizat să-l dea pe Krishna. And enriches the disciple with full knowledge, spiritual knowledge, El dă discipolului cunoaștere spirituală deplină and thus awakens him to the activities of devotional service. și de aceea îl trezește la activitățile slujirii devoționale. So in order to actually come to the spiritual platform, one has to come beyond the material platform. Pentru a ajunge pe această platformă spirituală, o persoană trebuie să treacă dincolo de platforma materială. And the Acharya, in the true sense of the term, he actually knows the whole science of Krishna consciousness. Acharya, în adevăratul sens al cuvântului, știe completa știința a conștiinței de Krishna. Therefore, he can give perfect instructions in any circumstance. De aceea el poate să dea instrucțiuni perfecte în orice circumstanță. Perfect instructions become Krishna conscious. Instrucțiuni perfecte pentru a deveni conștient de Krishna. Which often is not as complicated as we think it is. Deseori nu e chiar așa de complicat cum credem noi că este. But one who sees things objectively, everything is quite simple. Pentru cel care vede lucrurile obiectiv, totul este foarte simplu. Especially if he speaks with Krishna, Krishna can tell him exactly what to do always. Când el vorbește cu Krishna, Krishna le poate transmite ce trebuie de făcut întotdeauna. So, therefore, in our society, de aceea, în societatea noastră, the principal Shiksha Guru for our society is recognized as Srila Prabhupada. De aceea, Shiksha Guru pentru societatea noastră este Srila Prabhupada. So every kind of person who's giving Shiksha or explaining the science of Krishna consciousness has to refer to Prabhupada's teachings. De aceea, orice persoană care dă Shiksha trebuie să se refere la instrucțiunile lui Srila Prabhupada. Otherwise, one cannot be recognized as a bona fide participant in our society, at least, in the distribution of Krishna consciousness. Altfel, o persoană în societatea noastră nu poate fi recunoscut ca un autentic distribuitor al conștiinței de Krishna. Just like a salesman. Așa cum un vânzător. He's hired by a company. El este angajatul unei companii. So as long as he's distributing the company's product, he's a bona fide salesman for the company. Atâta timp cât el distribuie bunurile companiei, el este un vânzător autentic. But if he starts selling his own product in the name of the company,
Dar dacă el începe să-și vândă propriul produs în numele companiei, then he can't be considered a bona fide representative of the company. atunci el nu mai poate fi recunoscut ca și un reprezentant autentic. So our ISKCON movement is based upon Prabhupada's books. Mișcarea noastră ISKCON este bazată pe cărțile lui Srila Prabhupada. If one doesn't present, if one should present his teachings according to Prabhupada's teachings. O persoană trebuie să-și prezinte învățăturile conform cu învățăturile lui Srila Prabhupada. And if one doesn't know what the teachings are, Iar cel care nu știe care sunt aceste învățături, then one should refer to Prabhupada's books and try to understand. atunci trebuie să se refere la cărțile lui Srila Prabhupada și să încerce să înțeleagă With humility, cu umilință. not that I know what the truth is, Nu să spună, eu știu care e adevărul, you don't know what the truth is. tu nu știi care e adevărul, So let's fight with each other hai să ne luptăm atunci, until you give up. până când tu renunți. We argue Argumentăm until we leave the body. până părăsim corpul. The scissors and the knife. Cuțitul și foarfeca. Two men were arguing whether it was a scissor or a knife that did it. Două persoane se argumentau dacă argumentau care e mai bun, cuțitul sau foarfeca. Finally, they get into such a fight that the person who was the knife man picked up the scissor man and threw him into the river. În final, așa s-a intensificat lupta încât cel care afirma că cuțitul e mai bun a luat pe cel cu foarfeca și l-a aruncat în apă. And right before he drowned, Și înainte de a se neca, the scissor man put up his fingers cel care spunea că foarfeca e mai bună și a ridicat mâna și cu degetele a făcut un semn. So that's not a good way of realizing the truth. Aceasta nu e o metodă bună de a realiza adevărul. Tarko apratishta, that kind of argument. Acest tip de argument. Nor is the studying books of knowledge, Și nici studierea cărților de cunoaștere. because everyone will read the book of knowledge according to one's own conditioning. Pentru că fiecare va citi o carte de cunoaștere conform cu propria sa condiție. Or as William Blake said, Sau cum a spus William Blake, we both read the Bible day and night. noi ambii citim Biblia zi și noapte, I read black, eu citesc negru and you read white. și tu citești alb. So, and even learned sages, Sau chiar și oameni învățați, if they're not in the disciple succession coming from Krishna, dacă ei nu sunt în succesiunea disciplică ce provine de la Krishna, therefore their perspective is not complete. de aceea perspectiva lor nu e completă. Therefore, as Prabhupada says, one has to approach someone who's actually in the disciple succession from Krishna. De aceea, cum spune și la Prabhupada, o persoană trebuie să se apropie de o persoană care se află în succesiunea disciplică de la Krishna. And the best one is the self-realized soul. Iar cel mai bun este sufletul realizat de sine. And also those who are repeating the same message and following the same message to the best of their ability as a self-realized soul can help us proportionally to their realization. Iar cei care răspândesc acest mesaj ne pot ajuta în proporție cu realizarea lor. But the idea is we should be inquisitive. Dar ideea este că trebuie să fim curioși. So we should think we don't know the truth yet. Noi ar trebui să înțelegem, să gândim că noi nu știm încă adevărul. So according to Bhagavad Gita, the beginning of the truth is that we're not this body. Conform cu Bhagavad Gita, începutul adevărului este că noi nu suntem acest corp. So if we're honest, we can ask ourselves, are we fully realized that we're not this body? Dacă suntem onești, putem să ne punem întrebarea, am realizat noi cu adevărat că nu suntem acest corp? And if we haven't come to that platform, we're in illusion. Iar dacă nu am ajuns pe această platformă, înseamnă că suntem în iluzie. And if we're in illusion, this is a symptom that we're in ignorance. Iar iluzia este un simptom al ignoranței. And anyone who's in ignorance can't know everything. Iar cel care e în ignoranță nu poate să știe totul. Matter of fact, he doesn't know anything De fapt, el nu știe nimic, because he doesn't even know who he is. pentru că el nu știe nici măcar cine e el. But he thinks himself to be something he's not. That's called illusion. Dar dacă el se crede că e ceva ce nu e, asta se numește iluzie. So he knows less than nothing. Înseamnă că știe mai puțin decât nimic. So anyone who's proud of the fact of how much illusion they're in
is definitely in a lot of illusion. Cel care e foarte mândru de iluzia în care se află înseamnă că e într-o mare iluzie. We may think, I'm not in a normal illusion, I'm in an exalted illusion. Cineva poate să gândească că nu sunt într-o iluzie normală, mă aflu într-o iluzie exaltată. And I have a piece of paper that affirms how much illusion I'm in. Și am și o foaie de hârtie care confirmă marea iluzie în care mă aflu. And what to speak of understanding the absolute truth? Ce să mai spunem de înțelegerea adevărului We absolut? don't even understand even the relative truths. Ce să mai, noi nu înțelegem nici măcar adevărurile relative. So one should approach with some humility someone who thinks has more knowledge or who knows the art of realizing the difference between matter and spirit and the supreme controller of both. De aceea trebuie cu umilință să ne apropiem de o persoană care are cunoaștere despre diferența dintre materie și spirit și despre supremul controlor al ambelor. And we should be prepared to inquire in such a way as to actually do something. Și trebuie să fim pregătiți să punem întrebări într-un asemenea fel încât chiar să facem ceva. Now, if we inquire and we don't do anything, Noi acum punem întrebări, dar de fapt nu facem nimic. then we're just wasting our time. Dar atunci asta înseamnă că pur și simplu ne pierdem timpul. And we're also wasting the time of the person that we're inquiring from. Și noi pierdem și timpul persoanei care îi punem întrebări. But if we actually inquire submissively, Dar dacă noi ne punem întrebări cu supunere, understand properly, înțelegem corect and then render service, și apoi ne angajăm în slujire, then if the self-realized soul if the devotee is pleased, atunci dacă devotatul este mulțumit, then Krishna is pleased. atunci Krishna e mulțumit. And if Krishna is pleased, then we make spiritual advancement. Și dacă Krishna e mulțumit, atunci facem avans spiritual. There's no other way of making spiritual advancement. Nu există o altă metodă de a face avans spiritual. We can't, as Prabhupada said, we can't offer Krishna halava with raisins in it and expect that Krishna must accept it. Noi nu putem să-i oferim lui Krishna halava cu stafide și Krishna e obligat să o accepte. Because he likes raisins with his halava. Pentru că lui plac stafidele în halava. He likes the attitude of offering patram pushpam phalam toyam, offering with love and devotion. Lui place atitudinea de a oferi cu iubire și devoțiune. But for that, he expects that we offer service to his devotees. Dar pentru aceasta el se așteaptă să-i slujim pe devotații săi. Because without hearing from Krishna's representative, it's doubtful that we'll know we're supposed to, what to do to serve Krishna. Pentru că fără a contacta pe reprezentantul lui Krishna, noi nu avem de unde să știm cum să-L servim pe Krishna. So one has to have some kind of appreciation or at least obligation or something towards Krishna's devotees. De aceea trebuie să avem un pic de apreciere sau obligație față de devotații lui Krishna. That should manifest in some kind of desire to follow their instructions to please them. Și aceasta se manifestă sub forma unei dorințe de a urma instrucțiunile lor pentru a-i mulțumi. So one has to have a sense of obligation to Prabhupada for giving us these books. Noi trebuie să avem un simț al datoriei față de Prabhupada pentru că ne-a dat And aceste some kind of, cărți. not only the book, but the movement by which we can apply the books, Și nu numai cărțile, ne-a dat și o mișcare în care putem aplica aceste cărți. or at least a lifestyle to apply the books. Sau cel puțin un mod de viață pentru a aplica aceste And one cărți. should also see that those who are following Prabhupada are also representing to different degrees Prabhupada. Și putem vedea că cei care îl urmează pe Prabhupada îl reprezintă într-o anumită proporție pe Prabhupada. And learn how the art of properly appreciating and render service to them. Și să înțelegem cum putem să îi apreciem și să îi slujim pe ei. So that if they're pleased, then Krishna will be pleased. Și dacă ei vor fi mulțumiți, Krishna va fi mulțumit. That Prabhupada won't be pleased if we don't properly respect his representatives. Prabhupada nu va fi mulțumit dacă noi nu îi respectăm pe reprezentanții săi. And if the representative is not pleased, then Prabhupada won't be pleased. Iar dacă reprezentanții nu vor fi mulțumiți, Prabhupada nu va fi mulțumit. Just like I said,
the representative should actually be repeating what Prabhupada said and was doing. Reprezentantul trebuie să repete și să facă ceea ce Prabhupada ne-a învățat. If someone is the president of a company Dacă o persoană este președintele unei companii and someone is selling his product, și cineva vinde produsul său, then he's pleased if you buy it from his representative. atunci el e mulțumit dacă cumperi de la reprezentantul său. Not that he'll only be pleased if you buy it personally from him. El nu va fi mulțumit doar dacă cumperi de la el personal. But of course, if someone is selling something else other than the company's product, Dar dacă altcineva vine și vinde produsul companiei, the head of the company won't be pleased if you buy that product. Capul companiei sau președintele companiei nu va fi mulțumit dacă cumperi You acel should make produs. sure that he's selling the same product. Trebuie să fii sigur că e același produs la vânzare. So and then Prabhupada explains about if the student is always submissive and is ready to render service. Și apoi Srila Prabhupada vorbește despre studentul care e ascultător și pregătit să slujească. Then the reciprocation of knowledge and inquiries becomes perfect. Atunci schimbul de cunoaștere și întrebări devine perfect. So if we're not submissive, we're just wasting our time. Dar, ca urmare, dacă nu suntem ascultători, pur și simplu ne pierdem timpul. And if we're not ready to render service, we're also wasting our time. Și dacă nu suntem pregătiți să slujim, de asemenea ne pierdem timpul. And therefore, our inquiries will not produce any knowledge, De aceea, întrebările noastre nu vor produce niciun fel de cunoaștere. not at least in Krishna consciousness. Cel puțin nu în conștiința de Of Krishna. course, that's the same for anything. Bineînțeles, aceasta este similar pentru If toate. you approach someone to learn how to play golf, Dacă te duci la cineva și vrei să înveți să joci golf and everything he tells you, you do the opposite, și orice spune el ca să faci, tu faci direct opusul and you never follow any of his instructions, și nu urmezi niciuna din instrucțiunile sale, then your inquiry, from him at least, will not result in any knowledge. atunci întrebările pe care i le-ai pus lui nu vor rezulta în cunoaștere. If you go to college, Dacă mergi la facultate or even go to school, for instance, you're in the first grade, sau la școală and the teacher says, we're going to learn math now. și profesorul spune acum învățăm matematică And all the children said, yes, we want to learn math. și toți copiii spun da, vrem să învățăm matematică. And the teacher says, 1 plus 1 is 2. Și profesorul spune 1 plus 1 e 2 And one student says, you're wrong. și studentul spune nu, ai greșit, It's 3. e 3. Then everything he does after that will be also wrong. Atunci tot ceea ce învață studentul mai târziu va fi greșit. He's not submissive. He won't render service. Dacă el nu e supus, ascultător și nu vrea să slujească, Then his inquiry about how to learn knowledge will not be how to learn math will not be very fruitful. atunci întrebările sale despre matematică nu vor avea succes. As long as he's convinced that 1 plus 1 is 3, his career in mathematics will be a failure. Atâta timp cât e convins că 1 plus 1 e 3, cariera sa în matematică e un eșec. No matter what kind of mathematics he's going to learn, Orice matematică ar învăța. he'll get everything wrong all the time. Totul va fi greșit tot timpul. So I'll stop there. Thank you. Any questions? Ne oprim aici dacă există întrebări. I'd like to ask, what is the relevance of initiation related to this verse and to what you have spoken? Because we see some people, sometimes devotees come to the temple of this community for a long time, but they don't want to be initiated. Is that more important, or what is their position? Întrebarea era care e legătura dintre inițiere și versul pe care l-am citit astăzi. Este aceasta importantă și putem vedea uneori există persoane care vin de mult timp la templu, dar nu caută inițiere. Care este poziția lor? Well, Prabhupada writes that in the Nectar of Devotion, Și la Prabhupada scrie în Nectarul Devoțiunii that without initiation, the connection with Krishna is never made.
că fără inițiere, conexiunea cu Krishna nu este niciodată făcută. So, there is initiation is the third step. Inițierea este al treilea pas. Faith, Prima dată credința, association with the devotees, apoi asocierea cu devotații and then bhajana kriya, și apoi bhajana kriya, rendering of service to Krishna. îndeplinirea, Sadhana bhakti. slujirea lui Krishna, sadhana bhakti. And there, initiation is part of the process. Și apoi acolo inițierea este parte din proces. So, initiation is the part of the process by which Shiksha Guru Ke Divya Gyan Tato Dayet is part of the process by which transcendental knowledge is revealed. Inițierea este parte din procesul prin care cunoașterea transcendentală este revelată. One has to do his service as being a servant of some devotee, or at least a devotee in disciple succession. O persoană trebuie să slujească un devotat în succesiune disciplică, Or else Krishna is not pleased. altfel Krishna nu va fi mulțumit. If we just do whatever we want to do, Dacă noi facem ceea ce vrem noi să facem, then Krishna is not going to be pleased. It's not pure devotional service. atunci Krishna nu va fi mulțumit, nu este serviciu devoțional pur. But in our society, generally when we're taking initiation, we're taking initiation from someone who we recognize as a representative of Srila Prabhupada. În societatea noastră, noi luăm inițiere de la o persoană care o recunoaștem ca fiind reprezentantul lui Srila Prabhupada. That they're as Prabhupada connected, well, Prabhupada is the self-realized soul. So at least we have that idea that they must be a bona fide representative of Prabhupada. Avem această idee că ei trebuie să fie reprezentanții lui Srila Prabhupada care e un suflet realizat de sine. And even if they may not self-realize, but at least if they're strictly following what Prabhupada said, Chiar dacă ei nu sunt realizați de sine, dacă ei urmează strict ceea ce a învățat Prabhupada, they'll actually connect us with the disciple succession. ei ne vor lega de succesiunea disciplică. But without being connected with the disciple succession, there's no question of becoming actually conscious of Krishna. Fără a deveni conectat cu succesiunea disciplică, nu se pune problema de a deveni conștient de Krishna. Because someone may actually accept, for instance, a bona fide devotee and strictly follow them. O persoană poate să accepte un devotat autentic și să-l urmeze strict, Especially they may accept Prabhupada's teachings and strictly follow them. în mod special ar putea accepta învățăturile lui Prabhupada și să-l urmeze strict, But part of that teachings is to take initiation. dar o parte din aceste învățături este de a accepta So inițierea. why wouldn't one want to take initiation? De ce nu ar vrea o persoană să se inițieze? Of course, if they doubt when anyone is a representative of Prabhupada, Dacă ei se îndoiesc dacă există cineva care e reprezentantul lui Prabhupada, then they should strictly follow Prabhupada's teachings. atunci ar trebui strict să urmeze învățăturile lui But Prabhupada. then how do they find out what Prabhupada's teachings are? Dar cum află atunci care sunt învățăturile lui They Prabhupada? don't hear from those who know more about Prabhupada's teachings than they already know. Dacă nu ascultă de la cei care știu despre învățăturile lui Prabhupada mai mult decât știu ei. So generally speaking, someone who has no faith in anyone except for General vorbind, themselves, cel care nu are credință în nimeni decât în sine însuși, which is all right. They may only have faith in Prabhupada and no one else. poate ei au doar credință în Prabhupada și nimeni altul, But then Prabhupada had faith in others other than just himself. dar Prabhupada avea credință și în alții în afară de sine And when it însuși. actually follows the teachings, then one will learn to become a servant of all the other devotees appropriately. Dacă urmăm învățăturile lui Prabhupada, învățăm să devenim servitorul altor devotați de asemenea. And surely there must be someone who's strictly following what Prabhupada said. Și trebuie să existe măcar cineva care urmează strict ceea ce a spus Prabhupada. And even the initiating guru in our society is not the ultimate authority in our society. Și guru care inițiază nu sunt autoritatea supremă în societatea noastră, That he's part of the, he's not a managerial authority. nu este o autoritate managerială. He can tell us ultimately how to work cooperatively within ISKCON. El ne poate învăța cum să activăm în cooperare în societatea aceasta ISKCON. The Prabhupada didn't give anyone, except for his authorities, his managerial authorities, any authority.
Prabhupada, Prabhupada didn't give any managerial authority except for to his managers. și la Prabhupada nu a dat autoritate managerială altora decât celor care erau manageri în Because they may societate. not know. The managers are supposed to manage to help us become Krishna conscious. Acești manageri ei trebuie să conducă în asemenea fel încât să ne ajute să devenim conștienți de Krishna. So it's not that because you're a manager, therefore you know everything. Nu înseamnă că cel care e manager știe totul. And if you're managing, you should manage to help people become Krishna conscious. Și dacă o persoană conduce, el trebuie să conducă în asemenea fel încât oamenii să devină conștienți de Krishna. So in proportion to one's actually realization of Krishna consciousness, one automatically becomes an authority in the science of Krishna consciousness. În proporție cu realizarea pe care o are în conștiința de Krishna, o persoană automat devine autoritate în conștiința de Krishna. But that doesn't mean that one, because I'm an authority in Krishna consciousness, therefore I tell everyone what to do in the temple. Dar pentru că o persoană este autoritate în conștiința de Krishna, nu înseamnă că el se apucă să-i spună fiecăruia ce să facă. No one will teach how to cooperate to spread Krishna consciousness under the authorities. El va învăța pe toți cum să coopereze pentru a activa, Be very confusing if you have many authorities. pentru a activa în conștiința de Krishna. Ar fi confuzionant dacă ar exista multe autorități. Therefore, the expert spiritual authority will tell us how to expertly cooperate with everyone, with our authorities and everyone else, how to spread Krishna consciousness, how to participate in and distribute Krishna consciousness. De aceea o autoritate spirituală ne va învăța cum să cooperăm pentru a răspândi conștiința de Krishna. Therefore, if those who are giving initiation take that attitude, then there's no problem. Dacă cei care acordă inițierea au această atitudine, nu e nicio problemă. And if they try to establish their own little kingdoms, Dar dacă ei încearcă să își formeze propriile lor regate and everyone has their own little kingdom, then it's a problem și fiecare are micul său regat, atunci apare o problemă. that people don't want to join my kingdom. Oamenii nu vor să se alăture regatului meu. No, it's supposed to be they're simply assisting us how to cooperate in working under the authority structure within ISKCON. Ideea este că trebuie să cooperăm pentru a activa în această structură a ISKCON-ului. And the authorities within ISKCON should work cooperatively with those who are spiritual authorities. Iar autoritățile din ISKCON trebuie să activeze în mod cooperant cu cei care sunt autorități So they have spirituale, something to spiritually manage. astfel încât ei să aibă să conducă ceva. It's like the Brahmins and the Kshatriyas. Așa cum, de exemplu, Brahmana și Kshatriya. The Kshatriyas tell people what to do, more or less organize the kingdom, Kshatriya ei organizează regatul, but they organize according to the realizations of the Brahmins. dar ei organizează conform cu realizarea brahmanilor. Rarely do the Brahmins take over and tell everyone what to do. Foarte rar brahmanii preiau controlul și spun fiecăruia ce să facă. But the Kshatriyas are submissive, Dar Kshatriya ei sunt and they ascultători want to find out from the Brahmins so they can organize their kingdom nicely. și ei vor să afle de la brahmani astfel încât să-și organizeze regatul frumos. So it's up to the Brahmins to be actually Brahmins, Brahmanii, ca urmare, trebuie să fie brahmani and the Kshatriyas to actually be Kshatriyas, și Kshatriya trebuie să fie Kshatriya. and then things will work cooperatively. Și atunci lucrurile vor funcționa în cooperare. But again, if people don't want to take initiation, there may be many factors. Dar, din nou, dacă oamenii nu vor să ia inițiere, pot să existe mulți factori. One factor is that our history of Diksha gurus in ISKCON is not perfect. Un factor ar fi că istoria noastră de Diksha Guru nu e perfectă. And the other is that people are naturally rebellious. Și un alta e că oamenii sunt prin natura lor rebeli. They don't want to listen to anyone. Nu vor să asculte de nimeni. What to speak of the idea you're supposed to surrender. Ce să mai spunem de ideea că trebuie să ne predăm? There may be many factors. Poate să existe mulți factori. But generally I think that probably it's a combination of both. Dar, în general, probabil e o combinație dintre aceștia. Before we had some of our initiating gurus had spiritual difficulty. În trecut, unii dintre Diksha Guru au avut dificultăți spirituale. Many
devotees enthusiastically took initiation, Mulți devotați cu entuziasm au acceptat inițiere, but often without even proper understanding what they were doing. deseori fără o înțelegere corectă a ceea ce făceau. Therefore, they got also into trouble. De aceea și ei au avut probleme Some apoi. people don't see any real advantage sometimes of taking initiation, because people who are initiated, they seem to be as much trouble as everyone else. Uneori oamenii nu văd niciun fel de avantaj în a accepta inițiere, pentru că cei care sunt inițiați au la fel de multe probleme ca ceilalți. So one has to show the proper example what initiation means, both the guru and the disciple. De aceea trebuie să arătăm exemplu corect ce înseamnă inițiere, atât guru cât și And then discipoli. people may become interested. Și apoi oamenii ar putea deveni interesați. Anything else? Dacă mai există și altceva. Yes. I would like to ask a follow-up question. We have the parampara on the altar, but that does not refer to the diksha, disciplic succession. It refers to the shiksha. Yeah. So we also consider that disciplic succession, even if it's just shiksha. It's somehow. No, our succession is, diksha is to help the shiksha. Întrebarea era că pe altar avem succesiunea disciplică și aceasta este conform cu instrucțiunile, nu conform cu inițierea. Și cum putem înțelege aceste lucruri? Și Maharaj răspunde că inițierea sau diksha trebuie să ajute shiksha sau instrucțiunile. It's part of shiksha. Este parte din instrucțiunile shiksha care It's se dau. essential. It's an important part of shiksha. Este o parte importantă a Because lui without shiksha. the surrender to the shiksha won't be effective. Dacă nu ne predăm instrucțiunilor care le primim, atunci instrucțiunile sau shiksha nu vor fi eficiente. And the shiksha, but surrender without the shiksha is also a waste of time. Dar predarea fără shiksha este de asemenea o pierdere de timp. So every one of our disciple succession gurus also had a diksha guru. Fiecare dintre gurul noștri din succesiunea disciplică a avut și guru de inițiere diksha. But ultimately they were surrendered to the shiksha. Dar ei în final The s-au words coming predat from Krishna in disciple instrucțiunilor succession. shiksha, cuvintele lui Krishna care provin prin succesiunea disciplică. But unless with that attitude of surrender to Krishna's representative who surrendered to the other representatives, then we're just wasting our time. Dar dacă nu avem atitudinea aceasta de a fi predați reprezentantului lui Krishna, care este predat altui reprezentant al lui Krishna, atunci pur și simplu ne pierdem timpul. In the spiritual world, everyone is a servant of the other devotees. În lumea spirituală, fiecare este servitorul celorlalți devotați And they're all self-realized souls. și toți sunt suflete realizate de So they sine serve each other perfectly. și ei se servesc perfect. And if here we don't serve anyone, Dacă aici nu vrem să servim pe nimeni, we just serve whatever we like, servim doar mințile noastre, then we won't go very far in spiritual life, at least. atunci We won't go far anywhere. nu vom ajunge departe niciunde, cu atât mai puțin în viața spirituală. People don't serve under the expert guidance of anything, they don't become expert. Dacă o persoană nu servește îndrumarea expertă într-un orice domeniu, atunci el nu poate deveni expert. And generally when they take advice from unlimited people, but they don't have any ultimate authority, Dacă nu urmează instrucțiunile cuiva care are autoritate finală, they never become that expert in anything. ei nu pot deveni experți în niciun domeniu. So our disciple succession is principally shiksha. Succesiunea noastră disciplică este în It general also has shiksha, an element of diksha in it. dar are și un element de diksha. Anything else? Dacă mai există ceva. In other words, there were so many initiations that went on, Au fost atât de multe inițiări care au avut loc, but the ones who actually utilized that initiation to surrender completely to the shiksha,
Dar cei care și-au folosit această inițiere pentru a se preda complet instrucțiunilor, then they become our acharyas because they're completely surrendered. ei devin atunci acharya pentru că sunt complet predați. But if we look at the Bhagavatam, Dacă ne uităm în Srimad Bhagavatam, that surrender in other cultures was more natural. această predare în alte culturi era mult mai naturală. When Shukadeva Goswami came Când Shukadev Goswami a to venit speak to Pariksha Maharaj, să-i vorbească lui Parikshit Maharaj, there was no fire sacrifice, nu aveau un foc sacrificial. nor did he give Pariksha Maharaj a beads and said, "We'll hear Bhagavatam, and but you have 2 hours a day to chant 16 rounds." El nu i-a dat mărgele lui Parikshit Maharaj și a spus, acum ascultăm Bhagavatam, dar tu trebuie să 2 ore pe zi trebuie să cânti 16 runde. And for the next 7 days, you have to follow the 4 of the principles. Și următoarele 7 zile trebuie să urmezi 4 principii regulative. No, the element of Diksha was there because Pariksha Maharaj was 100% surrendered to the words of Shukadeva Goswami. Elementul de Diksha era prezent prin faptul că Shukadev, Maharaj Parikshit era 100% predat cuvintelor lui Shukadev Goswami. For that reason, the shiksha was completely effective. Din cauza aceasta, Shiksha era complet, avea efect complet. We don't find in the middle of the Bhagavatam, Pariksha Maharaj said, "I think you're wrong." Nu vedem în mijlocul lui Bhagavatam, Parikshit Maharaj se pune, cred că aici ai greșit. I think I'm going to find out. I think I'm going to go to a Kali temple right now. Cred că o să mă duc la un alt templu acum. Un templu al lui Kali. Anything else? Dacă mai este ceva. So it's nice being here. We look forward to seeing you again. So Am fost foarte fericit să fiu aici, să vă văd din nou. I hope you all continue to hear the Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Sper că veți continua să ascultați Bhagavad Gita și Srimad Bhagavatam and try to explain it to others as much as possible. și să încercați să explicați și altora pe cât de mult posibil. But the basis of that, of course, is to follow the basic sadhana that Prabhupada gave us. Baza acestui proces este de a urmea sadhana pe care și la Prabhupada a dat-o, Hearing and chanting in the association of devotees. de a auzi și de a cânta în asocierea devotaților, So we can become Krishna conscious. We can advance in Krishna consciousness. astfel încât să putem avansa în conștiința de Krishna And then we have something to offer to others. și apoi de a avea ceva să oferim altora. But if we don't, or we're not happy hearing and chanting together about Krishna, Dacă noi nu suntem fericiți în a vorbi și a asculta, why will we despre invite anyone Krishna, else to come and hear and chant about Krishna? de ce să mai invităm și pe alții să vină să asculte? So we want to give people this transcendental knowledge Vrem să dăm oamenilor această cunoaștere in the form transcendentală of books and Harinam, Prasadam. în forma cărților, Harinam, Prasadam, But we should also relish these things in the association of devotees. dar noi de asemenea trebuie să gustăm aceste lucruri în asocierea devotaților. Otherwise, we give someone a book Altfel dăm cuiva o carte and they ask us, "What's in the book?" și ei întreabă, ce în cartea asta? We say, "Well, I don't know." Și spun, nu știu. They never asked me to read the book. They just asked me to distribute it. Nu mi-a zis nimeni să citesc cartea, mi-au zis doar să o I distribui. have no time to read this book. N-am timp să citesc cartea. So maybe you can read it. Poate o citești tu. And here's the address of the temple. You can come and tell me what's in it. Și aici e adresa de la templu, poți să vii la mine să-mi spui, să-mi povestești I'd după really aceea. appreciate that. Tare mi-ar place. So thank you very much. Grantaraj Srimad Bhagavad Gita ki jai. Jai. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Premanande. Jai!